În Găgăuzia pot apărea probleme cu rambursările de TVA pentru agenții economici. Despre acest lucru s-a discutat la ședința Adunării Populare, când urma să fie aprobat bugetul pentru anul viitor. Autoritățile din autonomie deja trebuie să plătească antreprenorilor în jur de 20 de milioane de lei pentru acest an. Într-un final, bugetul autonomiei a fost aprobat. Principala problemă care a fost discutată în timpul aprobării bugetului Găgăuziei în a doua lectură a fost din nou provocată de restituirea TVA către agenții economici din regiune. Eu nu înțeleg de ce voi nu respectați normele codului fiscal care vă obligă să plătiți și vă spun de ce sunt absolut convins că acești bani nu sunt în buget. Comitetul executiv a explicat că pentru a aloca cele în jur de 20 de milioane de lei sunt necesare modificări la bugetul pentru acest an. Cea mai recentă actualizare bugetară a inclus alocații de 13 milioane de lei, care au fost preluate și retrase în mod politic la ultima ședință. Cum se poate implementa acest lucru? Sunt bani în cont care permit agenților economici să ramburseze aceste sume. Vicepreședintele Adunării Populare a Găgăuziei, Alexandru Tarnavski, a propus scoatere celor 100 de milioane de lei pe care Comitetul Executiv intenționează să le primească de la bugetul de stat pentru rambursări de TVA. Amendamentul meu, desigur, este nepopular în rândul oamenilor, dar este încă adecvat situației în care ne aflăm. Trebuie să reducem bugetul, astfel va trebui făcut în cursul anului bugetar și va fi mult mai dureros și nu știu cum vom arăta în fața agenților economici. Cu toate acestea, majoritatea deputaților nu au susținut propunerea lui Tarnavski. Bugetul autonomiei Găgăuzii a fost aprobat în varianta Comitetului Executiv. Anul viitor, veniturile și cheltuielile se vor ridica la circa 1 miliard 400 de milioane de lei. Autonomia va primi până la 800 de milioane de lei de la bugetul central pentru întreținerea grădinițelor, școlilor și primăriilor. Restul, aproape 600 de milioane de lei, sunt venituri proprii ale autonomiei. Amintim că din 2015 toate taxele colectate în Găgăuzia rămân în bugetul local.